să fie mai bun decât ieri. Be better than yesterday. Motul Academiei noastre. Da, într-adevăr, exercițiul întotdeauna va fi mama învățăturii și fără exercițiu n-avem cum să evoluăm. Nu e suficient doar să învățăm informație, necesar și e vital să exersăm cât de mult. Tocmai asculți podcastul Cu și despre hairstyliști cu Crina Dodea. În acest podcast mi-am propus să invit colegi din domeniu care, prin povestea lor, să inspire viitorii stiliști. Așadar, vei cunoaște oameni de la care ai multe de învățat, iar dacă vrei să ajungă aceste povești în toată România, distribuie-le pe rețelele de socializare. Cu siguranță vor ajunge la cei care au nevoie. Salutare, Cristi! Mulțumesc că ai acceptat invitația mea la acest podcast. Mi-am dorit tare mult să ne revedem și să avem o discuție despre parcursul tău în acest domeniu beauty. De când ne cunoaștem, în mod special. Și vreau să știu astăzi povestea ta, cum ai ajuns să ai rezultatele pe care ți le-ai dorit acum, în momentul de față, nu neapărat marele obiectiv pe care îl urmărești, pentru că sunt convinsă că vei ajunge acolo unde îți dorești, ai ambiții și ai tot ce e nevoie. Spune-mi despre tine, de cât timp lucrezi în domeniu, unde lucrezi și ce îți place efectiv să faci. Mă numesc Cristian Țig, lucrez la salon Elise Beauty din Salonta, e un oraș de lângă Oradea și sunt hairstylist de 3 ani. Foarte. Cel mai mult sunt taxat pe partea de coafură, dar ofer și servicii de tunsoare, vopsit, tratamente și restul chestiilor, serviciilor. Exact așa, și tratamente și restul serviciilor să ajungă acest material și la clientele tale, să știe cu ce te ocupi, să poată veni liniștite, să se lase pe mâinile tale și chiar și din Oradea, nu neapărat doar din Salonta. E la un pas, să zic așa. Chiar am avut și cliente aseară, și prin Timișoara, veneau la nunți aici în Salonta sau în Oradea și am avut și în Timișoara, Cluj, Oradea. Foarte bine, foarte bine. Acolo știu că nunțile sunt de noapte, așa că ai o zi plină, atât în weekend și bănuiesc și în timpul săptămânii cu clientele care vin la culoare. Da. Cum ai descoperit? Ce ți-a stârnit interesul să mă contactezi? De mult timp că am urmărit pe Facebook, Instagram și știu că mai scriam pentru când vin la Oradea și pot să zic că suntem oarecum pe același stil sau îmi place ceea ce faci și îmi lucrezi. Da, mi-amintesc că am avut foarte multe conversații până ne-am întâlnit în final, până am început să mișcăm ceva și îmi plăcea super mult perseverența cu care îmi scriai, că o mică întrebare dacă aveai, rapid îmi scriai și rezolvam și puteai să mergi mai departe. Și asta m-a bucurat, că până la urmă suntem oameni și e normal ca fiecare din noi în anumite arii sau în momente să știm probabil mai multe lucruri decât alții și dacă avem curajul să întrebăm, vom primi exact răspunsurile de care avem nevoie să putem merge mai departe. Da, și eu îți mulțumesc că mi-ai răspuns și că m-ai ajutat. Ce probleme ți-ai dorit să rezolvi inițial înainte să colaborăm? În primul rând, texturile care foarte cerute și erau și sunt și cred că vor fi în continuare cerute. Tapajul, finisajul, început sezonul de evenimente, veneau clientele cu coafiuri cât mai texturate. Da, deja știam acum pașii și tot ce să fac. Și cu fiecare coafură pe care o făceam, parcă tot mai bine mi este și texturile și finisajul și tot, de la coafură la coafură. Asta am observat și eu în evoluție și în postările care le puneai pe Instagram și atât postări, stories și mesaje care mi le scriai în privat.
Și care au fost momentele în care încercai o tehnică anume și nu ți ieșea sau ce ai mai încercat efectiv înainte? Mai mult așa texturile, când veneau cliente și vroia texturi cât mai... și multe veneau cu poze pe Pinterest și acolo pozele sunt și editate și așa, foarte perfecte. Și noi le spuneam că părul diferă la client și se lucrează cu unul mai greu, cu altul mai ușor și diferă cantitate, calitate, textura părului, firului de păr. Ce problemă am avut înainte? Și era mai mult mesajul și cam asta erau. Încercai să exersezi, de exemplu, din tutoriale? La tutoriale mai puțin. Ce am făcut o coadă de la tine tot pe tutorial, o coadă cu texturi. Aia chiar am făcut-o acum vreun an sau 2 pe o prietenă. Am și trimis atunci poză și căutam filmulețul și făceam pas cu pas și am mai făcut-o și la cliente azi vară. Era foarte deceptă. Am făcut o poză, o coafură, așa o coadă cu texturi sus, în partea de jos era aici coadă jos, cu bucle și am postat-o pe Instagram și atunci clientele, la tine am văzut-o pe Facebook, pe Instagram, vreau să-mi faci. Deci, dar eu am mers cam toată vara. Da, într-adevăr, clientele își doresc foarte mult coafurile mai moderne, chiar dacă sunt cu texturi, dar să fie texturi legere și coafuri gen tip coadă, în toate modurile de... Poate și cred că se făcut așa multe coafuri texturate, legere, foarte legere, cu buclele alea mari, luminoase, valurile, care făceam asta, tot valuri, tot în fiecare weekend, în fiecare, de fapt, zi, când aveam la coafat, mi era foarte ușor cu coafura valuri. Adică de când am început, cred să coafez și așa tot valuri. Așa e, este o coafură foarte, foarte solicitată și în saloane și la cursuri de către cursante, pentru că la rândul lor li se cere în salon și atunci vor să învețe și fiind și multe tehnici de a realiza valuri, atunci își doresc să cunoască cât mai multe ca să le poată aplica în funcție de tipul de păr pe care lucrează. Ce ți-a părut valoros în timpul colaborării cu mine? Te implicai foarte mult în ceea ce făceam și ca să ne iasă bine și ne sfătuiai și ne scriai și ne spuneai, uite, acolo, de exemplu, și când ne trimiteam o poză, uite, acolo poți să mai faci așa sau să inițiezi mai mult sau chestii de genul. Cu tine chiar am procedat așa pentru că să știi că nu toate persoanele sunt deschise la feedback. Și unele persoane trimit poze și așteaptă cumva doar să le dai bifa că au făcut excelent. Și eu sunt de părere că dacă nu îmbunătățim și nu știm ce ar trebui să îmbunătățim, nu prea e ok. Adică eu recomand întotdeauna sinceritatea și evoluția treptată, nu peste noapte. Și atunci de asta, când îmi trimiteai poze rapid, mă uitam să văd, recunosc, mă uitam pe ce nu e ok, ca să știu exact ce pași să faci ca data viitoare să le bifăm și să fie în regulă. Fiecare, nu știu, poze ce se trimiteam și să spunea că nu e bine acolo, parcă mai mare era motivația de a face și exersa ca să ne iasă mai bine. Exact asta am observat la tine și mi-am dat seama că te motivează asta și a fost o tehnică de relaționare cu tine ca să văd că se mișcă lucrurile, pentru că vedeam rezultat. După ce ziceam anumite lucruri, în momentul în care îmi trimiteai la o săptămână alte poze, deja vedeam că ai pus în aplicare și era fascinant să văd rapiditatea cu care implementai tehnici, chiar dacă îți explicam în cuvinte, nu neapărat eram lângă tine să-ți zic. Da, au fost foarte mult și un număr mare de clienți pe care l-am afară și era fain că aveam cum să, adică puneam în aplicare la fiecare client la alte clienți și aveam pe ce să exersez și cum să... Referitor la numărul de cliente, ai observat mărirea numărului de cliente? Categorii. Ai postat și te contactau din postări, te contactau pe Instagram?
Da, din postări pe Instagram, pe Facebook, clientele își spuneau între ei, prietenele și uite la cine la păr, spunea că la mine. Și întrebam așa clientele, de unde știi de mine, de unde ai aflat? Păi ziceau pe Facebook, pe Instagram, de la o prietenă, de la eu știu cine. Sau care mi-a pus atât de multe ori azi vară, vrea să vină la mine și chiar nu reușea să-și prindă un loc și pe chine azi vară nu am reușit să te prind deloc. E greu să-și loc la tine. Foarte fain. Da, mă bucur tare mult că se vede și în numărul de cliente, pentru că, într-adevăr, acolo, practic, se văd rezultatele până la urmă, creșterea numărului de clienți, evident și în alte arii. Mai multă motivație sau o bază mai sigură că îți va ieși sau nu. Când îți vine clienta cu o coafură, cu o poză, nu ai emoții care cum va ieși sau așa. Când deja știi ce faci și ai o bază acolo stabilă în care poți să o pui în aplicare și să o dezvolți. Am văzut că tehnicile care le-ai modificat și le-ai combinat, exact cum ziceam, că nu trebuie mereu luate standard. E foarte important pentru început să le iei așa standard și să le exersezi de câteva ori în modul în care ți-au fost predate. Dar e foarte important și după aceea, după ce deja ai prins mișcarea și știi cum trebuie să arate la final lucrarea, e foarte important și să combini tehnicile și să obții noi coafuri, ca să diversifici până la urmă, că un profil de Instagram ar trebui, sau cont de Facebook, pagină de Facebook, să se găsească, ar trebui să găsească diversitate, să poată să aleagă clientele ceea ce caută. Iar acum vreo 2 ani înainte să fie pandemie, făceam și atunci foarte multe, veneau clientele și vreau valuri și haide să mai fac și altceva și nu, doar valuri făceam și doar aia poți să faci, doar aia mi se cerea și vreau să fac și altceva, dar multe cliente valuri. Așa, și într-adevăr, până la urmă, clientele își doresc foarte mult, mai ales când vin pentru prima dată în salon, îți verifică înainte, între ghilimele, contul de Facebook, pagina și tot se uită la lucrări, la cum... Exact. Și atunci, evident că dacă tu ai postări cu anumite tipuri de coafuri, ele vor ști sigur că acele tipuri de coafuri îți ies, îți vin așa cumva la sigur și până la urmă stau liniștit în scaun și până la urmă tu vei avea o perioadă în care vei realiza doar acele coafuri dacă nu postezi și altceva. Exact. De ce ai decis să lucrezi cu mine? De ce am decis să lucrez cu tine? Nu știu, mi-a plăcut așa tot timpul de tine, modul cum predai și cum vorbești și coafurile pe care le faci, am zis că oarecum suntem pe același stil, adică nu pot să... Cum să zic, poți să faci și coafuri mai extravagante, dar nu poți să mergi la un nuntă cu ele, adică nu ales pentru ședințe foto și așa. Majoritatea se cer coafurile astea, am zis, mai texturate, legere, aerisite, ca să fie portabile pentru eveniment. Și asta mi-a plăcut și bună dispoziție pe care o ai. Și de mult ți-am zis că de mult vrem să ajung la un curs de atot și în sfârșit am reușit să ne întâlnim. În ce zonă simți că ai obținut cea mai mare valoare? Punct de vedere tehnic sau personal, financiar, după colaborarea noastră? Păi eu zic că toate merg mână-mână. Dacă, în primul rând, tehnic și să ai cu cât cunoști mai multe chestii, cu atât coafurile îți ies mai bine și cu atât coafurile îți ies mai bine, cu atât ai un număr mai mare de cliente și ele îți aduc profitul și financiar, să vorbim. Exact, și apoi mai departe deja ține și de fiecare cum își gestionează acei bănuți, dar în principiu dacă îi și reinvestești în tine și în tot ce îți place să faci până la urmă, exact cum ziceai tu că îți place partea asta de coafură și ai investit în ea, ai văzut rezultate. Și
Și mă bucură foarte mult când știu că și văd că am cliente fericite și mulțumite de ceea ce le fac și le văd și reacția în timp ce stau pe scaun. Mulți dintre ei erau și cu lacrimi în ochi, că ce frumos a ieșit din părul meu și e foarte fain și când vezi că clienta este mulțumită de ceea ce îi faci, îți dă și mai mare încredere că poți să faci și mai mult de atât. Și evident când vezi că și revine, e mai mare satisfacția că știi că ți-ai făcut, atunci e unul din momentele în care știi că ți-ai făcut bine treaba data trecută, deși noi în sinea noastră știm asta, dar sunt unele cliente care nu se manifestă în mod special cu tot felul de stări ca noi să înțelegem. Afra e frumoasă și a ieșit bine și pe placul cliente, parcă ea tot, nu știu, e așa mai, nu și arată așa de multă și de tare mulțumire sau satisfacția pe care și parcă te întreb, oare de ce, oare ceva nu a fost bine sau ceva nu i-a plăcut sau... Da, și mai stăm cu gândul ăsta cumva o zi întreagă uneori după plecarea lor, că nu știm, totuși mie îmi părea ok, eu mi-am făcut treaba bine, am fost acolo 100%, rezultatul e exact ce trebuia până la urmă, dar într-adevăr suntem oameni și fiecare e diferit și fiecare se manifestă și până la urmă nu neapărat asta e cumva nota de final, că uite, în momentul în care revine sau scrie un mesaj după, își exprimă mulțumirea, noi deja începem așa să simțim că într-adevăr am făcut ce trebuia și ce-și dorea clienta. Da, contează mult și să vede cu clientelor, să fie mulțumite și să-ți spună că wow, ce frumos a fost coafura sau cât de bine a rezistat sau... Aveam o clientă, mi-a scris că ziua următoare că mi-a zis să îți scriu în scrierea mie, că mi-a zis să scriu dacă ne cura și dacă am avut probleme. Și mi-a zis că da, și zice, am avut o problemă, anume că nu am și azi eveniment să merg cu aceeași coafură. Ce frumos! Da, cred că stăteai așa cu inima cât în purice când ai citit mesajul, oare ce problemă, n-a rezistat ceva sau ce s-a întâmplat? Și mai negative pe care nu au fost chiar super ok cu apăra sau nu i-a rezistat, acum depinde și de temperatura de afară și de părul clientei. Eu încercam să-i explic că putem să facem asta sau și e clar că dacă vine la 7 taloni și vrea bucle și până seara pe perioade de vară cald transpire, e normal să se lase. Da, asta ține foarte mult de firul de păr și de ce coafură își dorește clienta, evident. Și până la urmă și ce face după ce pleacă de la noi, că noi nu putem garanta aproape nimic, să zic așa, pentru că în momentul în care ele ies pe ușă, noi nu mai știm exact ce se întâmplă de acolo, dacă stau într-un mediu umed, dacă merg acasă și mai gătesc sau fac un duș, chiar dacă își prind părul cu 2-3 agrafe, nu contează, deja e compromis. Depinde și are grijă de el și cum și îmbracă și cum. Toate, fiecare pas cu pas cumva până la urmă contribuie la un rezultat bun. Bun, Cristian, ce ai recomanda unei persoane care acum este în situația în care nu ies probabil coafurile texturate sau nu are anumite cunoștințe despre coafuri, ceva simte că lipsește finisaj sau tapaj sau ce ai recomandat să facă? Recomand cât mai mult să meargă la cursuri, indiferent de pe ce se axa mai mult, pe culoare, tuțoare, coafat, orice, să investească în cursuri și să exerseze după ce a terminat cursul ăla, să exerseze cât de mult pe ori prietene, cliente, indiferent, ca să pună în aplicare cele învățate. Și să nu se lasă bătut și adică să fie mai bun decât ieri. Be better than yesterday. Motul Academiei noastre. Da, într-adevăr, exercițiul întotdeauna va fi
mama învățăturii și fără exercițiu n-avem cum să evoluăm. Pe tine decât ai fost ieri. Exact. Foarte fain ai încheiat acest podcast și mă bucur tare mult că ai zis-o tu și n-am zis-o eu, că de fiecare dată la cursuri eu zic asta și mă bucur deja să o aud de la voi. Înseamnă că deja e implementată bine dacă ajungeți și voi să o rostiți. Bun, Cristi, îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu și faptul că ai fost prima persoană care a fost invitată în acest podcast. Îți doresc mult succes să realizezi cele mai frumoase coafuri, așa cum le-ai obișnuit pe clientele tale până acum, să vină toate fetele din Oradea să aibă încredere în tine și te mai aștept cu mare drag la cursuri. Să trecem la următorul nivel când simți tu nevoia, evident. Și eu îți mulțumesc pentru toate sfaturile care m-ai ajutat și care mi le-ai dat ca să fiu mai bun. Te aștept și pe tine la Oradea să mai vii și să meargă cât mai mulți din domeniul la tine să te cunoască. Cu siguranță nu vor avea de regretat. Și avem cât mai multe fericite. Exact, avem cât mai multe cliente fericite. Până la urmă, ceea ce facem ca și rezultat e zâmbetul clientelor care le avem în scaun și ca și rezultat la rezultatul acela e satisfacția noastră cu care mergem acasă și pe care o ducem în familie până la urmă și atunci e așa un lanț lung de acțiuni care ne împlinesc și ne ajută să mergem mai departe făcând ceea ce ne place. Da, și faină senzația e când ai un număr destul de mare într-o zi la coafa de cliente și fiecare coafură ți iese perfect și clientele sunt mulțumite și ai o bună dispoziție și se încheie ziua cu bine, așa de fain și de plăcut că ți-ai încheiat ziua cu bine și ai făcut totul bine ca să iasă perfect. Exact, asta e foarte important să încheiem așa cum ne dorim și chiar dacă până la urmă mai intervin și anumite întârzieri sau tot felul de mici lucruri care ar putea să ne strice buna dispoziție, important e să ne gândim la celelalte cliente care ne-au zâmbit și care au fost fericite la final și să ne urce dispoziția la loc și să mergem mai departe, să ne întâmpinăm pe celelalte cliente care practic n-au nicio vină că dimineața noastră n-a început probabil tocmai perfect. Sper că într-o bună zi să ajung și eu trainer, să predau și eu arta frumos altor persoane, dar până atunci mai este multă muncă, dar cu siguranță ajungem unde ne propunem dacă muncim și exersăm. Și ne dorim eu mult abia aștept să faci pasul ăsta când va veni momentul și te voi susține și atunci, evident. Și abia aștept să vin și eu la cursurile tale. Până la urmă, mereu vom învăța unul de la celălalt și ar fi o satisfacție enormă să ne vedem așa, în contextul ăsta. Da, și eu cât mereu o să avem ceva de învățat, indiferent că lucrăm de 5 ani, de 10 ani, de 2 luni, tot timpul o să avem de învățat în fiecare an. Sunt tot alte coafuri și mai cerute, mai elaborate, depinde de coafuri. Da. Bine, Cristi, îți mulțumesc încă o dată, îți doresc mult succes în acest nou an și în sezonul care urmează, care se anunță să fie full deja și multe cliente fericite, să-ți umple agenda, să fie toate prezente pe contul tău și pe story, să văd exact ce le faci, să mai primiți mesaje cu realizările tale și aștept să ne vedem fizic, online, nu contează, să ținem legătura în continuare. O să pun comenzi de multe aci grafe, fixative. Cum făceam azi vară și spuneam că n-am aveau aci, mă vreau grafe.
Da, exact. Erai chiar, nu venea să crezi că de la o săptămână la cealaltă, deja, efectiv, stocul de agrafe ți se termina, era clar că lucrezi super, super intens. Exact. Înseamnă că clientele au avut coafuri foarte bine fixate și prinse. Da. Bun, bine, Cristi. Îți doresc o zi frumoasă. Mulțumesc încă o dată pentru participare și abia aștept să editez acest material, să ți-l trimit, să vezi ce frumos interviu am avut, acest prim interviu în podcastul meu. Și eu îți mulțumesc, Maile, și mulțumesc pentru tot. Mare, mare, mare drag. Mult succes! Mulțumesc frumos, la fel și ție! Salut! Ciao, ciao!